De pe canal, din Car Party Roleplay, aici în America, cu Ionuț. Salut! Mâine plecăm acasă? Sau când ai zis tu? Dacă am deja o lună de stat în America, Da. Mi-am luat și eu un Dodge. Prezintă-l tu, că eu nu prea știu Dodge-ul așa. Da, să descui. eu să-mi fac un Dodge, practic. Am Mercedes, BMW înrăită, ăștia. Gen, Dodge-ul acesta este un parcă, nu mai țin minte, oricum are 808 cai. Dacă dau puțin înainte să nu se oprească motorul. Așa. Are 808 cai, are un night body. Da. Două țevi, Kit, două evacuări, are un număr. numere de America. Da. Noi am fost la raruri din America și l-am făcut. Stați așa. Ambalează tu mașina să se aude cum se aude mașina. Stai așa, să dau sunetul aici pe GoPro. Stați așa, băbiți. Da, că tu când te vezi jos din instinct, ai uitat. Gata. O să o lași mai încet. Că nu vreau să o stric. Dar numai de la putere și turează tare și nu turați și toate ăștia de turați. Da, Uitați geleu meu, mamă, cât de aproape am parcat eu geleu de pe așa mă băieții. Așa mă băieții, am revenit. Am pus puțină pauză. Aici cu Dodge-ul, cu Ionuț. Hai Ionuț să te dau o tură. Da, dar tu vezi ce culoare mișto e asta. Hai să te dau o tură, Ionuțe. Hai, mă, când dată. Hai bă, dar vreau să conduc mașina mea, dă-te de aici. Te scurt eu. Bă! Eu tot pe ăsta ce se învârte. Bă! Lasă ușor. Te rog, că asta nu-i mașină de drifturi. Hai mă, las încet. Uite și puțin. Stai așa să pun și GoPro. Aici să... Nu filmez pe Ionuț. Cum conduce mașina? E așa, Ionuțe? Mamă, ce fum am făcut noi pe aici. Mamă, bă, să vezi de unde dau americani ăștia afară de aici. Bine, că la ei să ne fac nebunii astea. Da. Are navigație mare, mașina cutia automată, ca de obicei, cum o face mie. Știți că eu nu prea conduc manuală. Ați văzut la mine, sau nu știu. Bă, frate, trebuie să schimbăm frânele, bă, că asta nu are frâne deloc. Da. Dă-te să o conduc și eu puțin. O situația pe dreapta. Să le oprești. Ia, oprește. Un burnout. Da, uite, o să pun și o poză pe Insta. Iau-te-l pe ăsta. Bă, dar dă-te mă jos, ce conduci tu mereu mașini? Că e mașina mea, ia du-te jos. Așa, hai urcă. Bine, frate. Hai urcă, întrebat, ai urcat? Te văd unde bagi tu bagajele în asta. Ai urcat? Am urcat, da, te văd cum bagi bagajele în asta. Bine, logic o să te bagajele în gelei în cap. Păi, geleul ăla ursul. Deci la tine e șanse. Ce Bă, dar am șansele mele tot face așa, flăcă. Asta. Da, mă, Bine, asta e mașina americană, nu europeană. o să filmăm un vlog foarte mare, o să filmăm mâine mai mult. Cred că o să facem clipul de 5-6 minute mai mult, o să facem, pentru că, da. Nu mai are spațiu pe cartor, nu are el spațiu pe cartor de la GoPro. Da, mâine o să-l fac mai mare, pentru că mâine o să plecăm în România. În Brașov, În România, e prima oară când o să mergem. E prima oară când o să mergem singuri oficial. Cu mașina vreo... Stai să calculez până în America. Da, dar știi, dau mai tare din căști. Bă, dacă e gen... Da. Ce căști, mă, că noi vorbim așa, ce are asta? Hai că, nu știu ce am mare. Mamă, să fac noapte. Bă, mergem acasă. Eu vreau să mă culc.
Eu tot pus, da. Mamă, bă, Bă, băieți, editarea de-a mea, bă, fraților, cu noaptea. am deja 170. Stai, bă! Hai să pun niște noi în parcare. Da, mașina, dar numai să nu intri prin gelee că te sparg. Da, băieți, uitați-vă, mie îmi place botul, e super șmecher botul, mi se pare mie. Eu i-am cumpărat lipul. Da. Bă, băieți, abonați-vă Și și el la el. unul și i-a schimbat Da. evacuările. Și abonați-vă și la el acolo, să facă 230 de abonați, ar fi super. Nu-i așa? Hai, să-mi dau un cerc. Ia, bă, filmați-mă că dau cercuri. Ia. Hai să filmez. Scoate dron afară, scoate dron. Stai că am ieșit eu afară, n-am ieșit eu afară, stai așa. Haide. Deci, eu tot pus. Ia. Bă, îți place să dai cercuri, nu-i așa? Bine, acum am numai 6 de spate. Bă, băieți, de-abia aștept, mi-e dor de Brașov acolo. Poate s-a mai mutat cineva, chiar nu știu. Ce zici? Nu cred că s-a mai mutat Bă, nimeni. nu știu, dar e cu casa mea. Da, și eu am creat-o. Dar Gen, noi cât am fost acolo, cât am stat noi în Brașov, acum o lună, gen când eram în Brașov, nu era acasă. Acum se vedea chestia. da, o să Dacă s-a facem, întors. o să facem clipul până la vreo 7 minute, după aia cred că îl închidem. O să dau lui băiatul ăsta, cred că să le editeze, pentru că nu știu să editez, recunosc. Nu prea știu să editez. Mi le editez mai azi aici la YouTube. Dacă te filmezi la față. Să vedem că acum, gen, nu avem net aici în America, e problemă cu netul aici. Da, băieții, am făcut și noi 7 minute de filmare, parchează și aici și încheiem și noi episodul cum se cuvine. Bă, dar fugi ăsta, mă, cu mașina, n-ai treabă cu el. Bă, vină încoa, că mi se închide filmarea. Mi se închide GoPro și chiar n-am chef să pierd filmarea, pe bune. Te rog eu frumos. Te roagă băiatul tău. Vino aici, unde te duci. Bă, vezi, poate o zgâri. Bine, e zgâriată. Hai, eu te mă, mergi cu spatele. Hai, grăi cu metri, că dai peste mine. Hai, parchează aici și încheiem și noi filmarea frumos. Parcare cu lateral la băiatul meu. Cu navigație acolo frumos. Bă, băieți, Are camera de spate asta, bă, trebuie să pui cameră, n-are. bă, băieți, vreau să vă zic că vreau să-mi cumpăr un Mercedes. Iar, mașină nouă, pentru că, da? Dă-te și tu jos. Băi, dar asta câte mașini și eu, mă, frate. Bine, m-a văzut pe mine că am multe mașini de asta. Hai, bă, dă jos, încheiem filmarea aici, ai nebun la cap. Azi n-am făcut, cine știe ce, v-am prezentat mașina. Da, mă, mai cam Da, atât. n-a făcut cine știe ce, am stat toată ziua în casă. Da, cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Andrei Gaming, el a fost Ionuț și v-am salutat. Ne vedem Pa, pa. mâine. Pa!